Primarul municipiului Vulcan Gheorghe Ilie este de acord cu închiderea gropii de gunoi de pe raza localității. Acesta are aviz de funcționare până în 2016, însă la nivelul Consiliului Județean Hunedoara s-au demarat procedurile pentru închiderea tuturor gropilor de gunoi neconforme de pe raza județului. În acest proces intră și depozitul de la Vulcan. Primarul consideră că cetățenii din Valea Jiului vor plăti mai mult după ce groapa de gunoi va fi închisă. Este un program național pentru gropile de gunoi și trebuie făcută groapa ecologică de gunoi. Din păcate, la Petrila nu s-a reușit să se facă o groapă ecologică și din acest motiv trebuie să o spun cu supărare și cu regret, pentru că cetățenii din Valea Jiului vor plăti foarte mult la gunoi, pentru că va trebui să-l ducem la Deva, lângă Deva, la groapa de gunoi ecologică. Vulcanul are groapă de gunoi până în 2016. Ea este singură autorizată în acest moment și dacă se deschide mai repede, în 2015, dacă se deschide groapa ecologică, automat se închide și groapa de gunoi din Vulcan. În acest sens, trebuie să ne pregătim pentru a izola această groapă, a o închide conform normelor europene. Deci și acolo se cheltuie ceva bănuți pentru a închide această groapă. Edilii din Petrila îl contrazic pe primarul municipiului Vulcan. Aceștia consideră că cetățenii trebuie responsabilizați în așa măsură încât să colecteze selectiv, lucru care ar duce la scăderea taxelor. Cred că locuitorii din Valea Jiului, dacă vor înțelege că trebuie să colecteze selectiv gunoiul, nu vor plăti mai mult. Dacă nu vor înțelege acest lucru, probabil se va întâmpla în felul ăsta. Dar asta nu înseamnă că noi, orașul Petrila, trebuia să fim sacrificați pentru ca celelalte orașe din Valea Jiului să plătească gunoiul mai ieftin. În acest moment, amplasamentul fostei gropi de gunoi din Petrila este predat către Consiliul Județean Hunedoara, care a și scos la licitație lucrarea de închidere. Până în toamnă, va fi desemnată firma care va închide groapa de gunoi.